Numai trecând pe aici veți vedea parte din istoria noastră, sau toată istoria noastră, și în plus veți regăsi nume de reviste pe care le-am învățat în liceu, acolo unde s-au publicat primele poezii sau primele texte ale marilor noștri scriitori și poeți. Veți găsi Timpul aici, veți găsi Tribuna, veți găsi primul ziar românesc de la 1790, o copie a acestuia, și anume Curie de Moldavii, dar și primele ziare românești, Cuvântul Românesc și Albina Românească. Numele mari din presa românească care au dăinuit până în zilele noastre, respectiv Adevărul, de pildă Curentul sau cele intrate în istoria presei, Universul, Dimineața, sunt reprezentate de asemenea aici. Veți găsi și veți mângâia cu privirea pagini deosebit de frumoase din istoria noastră și ceea ce este impresionant este că avem o descriere brută a faptelor istorice până ca acestea să intre în istorie. În coronarea lui Ferdinand sau moartea lui Ferdinand I. Pe urmă regăsim primele periodice umoristice, Bilete de Papagal, de pildă, sau Moftul Român al lui Caragiale, unde s-au publicat schițe intrate în istoria literaturii noastre. O astfel de expoziție nu se poate face decât cu dragoste pentru ceea ce se găsește în această clădire. Dacă ar fi să descriu ceea ce cele două doamne, Daniela Stanciu și Gabriela Marinescu, au făcut aici, aș începe cu acest cuvânt, au făcut cu dragoste pentru patrimoniul cultural pe care îl găzduiește Biblioteca Academiei Române. Vă urez o vizionare plăcută, să mângâiați cu privirea lucruri unice din istoria culturii noastre, să vă bucurați, să vă îmbogățiți, să transmiteți mesajul nostru și către generația tânără care este așteptată să ia un contact direct cu parte din istoria noastră. Expoziția aceasta, Presa Românească între tradiție și modernitate, se înscrie în seria evenimentelor dedicate prezentării valorosului tezaur de publicații periodice al Bibliotecii Academiei, deținătoarea celei mai bogate și mai cumprinzătoare colecții de presă românească, tipărită în țară sau în străinătate, pe care eu sper ca împreună cu dumneavoastră să facem o echipă și să promovăm, aducând la cunoștința publicului românesc și mai ales a generației tinere, aceste extraordinare bunuri și lucruri pe care le avem. E un tezaur care se găsește aici și, din păcate, constat cu părere de rău în ultima vreme că el a fost lăsat aici. Nu, el trebuie pus la dispoziția oamenilor din această societate și la ora actuală în bibliotecă se găsesc 14 milioane de obiecte, monede, periodice, 14 milioane, rețineți, dintre care 8,5 milioane exemplare periodice. Nimeni nu are atâtea periodice cum se găsesc aici și până la urmă aici reprezintă toată istoria acestei țări, tot ce s-a făcut în trecut și nu putem să redescoperim noi roata, ci trebuie să ne uităm în urmă cum au fost făcute lucrurile în mod extraordinar de temeinic. Domnul Noica evidenția într-o comunicare la naula Academiei că patrimoniul, începutul de evaluare al patrimoniului duce spre o cifră surprinzătoare ca valoare a bunurilor pe care le adăpostește Academia și ar fi undeva spre 3 miliarde de euro. Asta înseamnă că ceea ce are Academia aici poate fi comparat cu tezaurul de aur și de valute al Băncii Naționale. Păstrarea și punerea în valoare acestui patrimoniu
se face cu mare discreție, cu resurse, cred, prea limitate material. Dacă ne uităm la colecțiile de presă și am avut ocazia împreună cu colegii din Antenă să facem câteva reportaje legate de istoria presei, vedem că hârtia este fragilă. Hârtia de 100 de ani se păstrează, dar trebuie ținută în niște condiții cu totul speciale. Ori trecerea într-o evidență online a acestui tezaur, cred că este un efort care nu trebuie neglijat și pentru a avea accesul larg, nu numai noi, ci și generațiile care vor veni, se impune trecerea rapidă și extinsă a colecțiilor în formula de bibliotecă electronică.